Дунавия, село Гомотарци, сега ще ви представя. Те са по един проект за разпространение на готов продукт, проект Дунавски съкровища, който се финансира от Национален фонд култура. Заповядайте, Гомотарци. Яка примавара viene tagliato de di. Яка примавара viene tagliato de di. Plincu floși cu albine zgomo de copii. Plincu floși cu albine zgomo de copii. Tractore pe brață arătă legănat. Tractore pe brață și fără soară timp de sămânat. De porumb și fără soară timp de sămânat. Vine vara cea frumoasă, secera de grâu. Vine vara cea frumoasă, secera de grâu. Seceră băieți și fete cu spice la brâu. Seceră băieți și fete cu spice la brâu. Vine toamna cea bogată cu lesul de vii. Vine toamna cea bogată cu lesul de vii. Pornesc nunțele prin sate, pornesc veselii. Pornesc nunțele prin sate, pornesc veselii.